Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi o să vă arăt un gameplay foarte mișto. Așa am reușit să buguie jocul. Uitați-vă băieți aici. Cum am buguit eu jocul. Mă jucam și eu liniștit. Intru în joc, așa arată jocul. Nu poți să joci. N-ai cum. E imposibil. N-ai cum. Să vedeți băieți aici. Gameplay. Mare gameplay ce. Ești nebun, uitați aici joc. Că l-am buguit, l-am făcut praf. N-ai cum să faci skill pe rezoluția asta. Exact așa se vedea și la mine. Uitați-vă și voi. Băieți, vă las cu gameplay-ul. Mai revin cu update-uri. Prea imposibil. Prea imposibil, n-ai cum. N-ai cum, uitați-vă cum se vede.